scurtă viața. Mă bag sub păpură, mă las bătut. Numai obiceiuri și neștiință și neștiință și obiceiuri. Pe casa scării, după ce am intrat, petale alungite prinse în pioneză, freamătă, dar lămân la loc, mă plesnesc pe ume, după care se trag înapoi și nu mai au de gând. Câinii mei negri se strâng, apoi aleargă pe zmetici după un altul și el intră în grup și se întorc și urmăresc pe cel din urmă și tot așa între case până se complică, pentru că știu să recunoască un incendiu adânc din pădure. Eyes down. Azi nicio discuție, azi raw war. Dar mâine tu nu o să te năbuși cu mine. Te iau și te pun pe scări, intri în tunel și la ieșire mâna mea te apucă de umăr, apoi vrei pe topogan, dar te țin până jos, picioarele nu ating nisipul și când ieși pe stradă, primul soare. Crede-mă, sătul deja de vară, se întinde agitația în parc, să văd ce faci. Ai ceva copaci? Vai de capul lor. Copii care vor scormi și uită de bicicletă, o lasă lângă mine. Apoi vine privirea cu care un pic reinventare, un pic renunțare. Fiecare poate înainta. Tu m-ai învățat și eu văd ce se termină, dar fără teroare. Iezit pe plante, iezit pe el plante, nu le pot numi plante, dar fără teroare. There's still a jungle out there. În baltă, lentilă pe fund, dar fără teroare. Unele lucruri nu le voi înțelege, dar fără teroare. Kelp. Luna care nu a făcut nimic pentru mine și planta chimii, din care ies flori într-o oarecare dimineață, când nici mahmur, nici cu bucurii, ies flori și se descurcă dincolo de ghiveci, am spus că o să le ud, dar te-ai vrut să le arunci în seara aia. Ce nebunie! În bucătărie o fi intrat o pasăre, nu știu, s-a zbătut, dar era plin de pene. Apoi și-a găsit o ieșire, posibil că nimic. Nu lăsa. Lamela nu se subție. Filmele le uiți. Cărțile nu contează. Fotografii cu oameni care sar. Fac. Tu accepti așa, una după alta. Să-ți arăt cheile de la apartament, apoi ți le dau, iau și pe ultima. Și închide repede, poate veni cineva și cu ciocul să mă lovească în frunte. Hârtie igienică, sugativă, ciocul, dacă era murdar, o să se infecteze. Un bazin, un living, un luminiș de vară, un lamantin doarme, nu aude de afară dacă pisicile se fut sau doar plânge un copil. Și ultima, care se numește, hai să zicem, Sadhguru. Dacă ar fi o tornadă, mare vârteș pentru muște, cărăbuș sus dintr-o dată, li se crapă carapacea, poate ar trece prin spate, cineva ar fi văzut-o, mai mulți care caută să prindă de unde trosnește, cumva pică parte din acoperiș, acolo în spate, teroare pentru fiecare. Din prima curiozitate, din a doua fugă, frică, cine știe. Tu treci în baie, întinde brațul, din el demontează vila și pregătește-te de asalt. Conul de lumină, dar nu forța, caută să plasezi obiectul înăuntru. Obiectul va continua să reziste, dar nu contează. De se asmunte și apare strălucirea, vinișoare străvezii se desprind din gloria de diamant și te împânzesc, tu, nesupus schimbării, nici subtil, nici atomic, uită de slavă, ține palma pe pământ și vezi cât e de mărunt.